Ce faci, mă, Mihai? Bă, mă uit în oglindă. Hai, lasă, nu te mai uita în oglindă, că am aici pentru tine două chestii. Ia, fii atent. Bă, ai ajuns mare, bravo. Da. Vrei ceva pe ele? Nu vreau nimic pe ele. Dai o pizza? Păi, vedem. Cred că da. Hai că vedem. Da, pe odorizanteqcar.ro, cod Lucipopa 10, odorizante personalizate, ori cu mine, ori fără mine. Îți alegi. Da, ai putea să-mi dai și mie mai multe. Îți dau, dar nu cu mine. Am portbagajul plin. Toată viața ta ai fost și ai rămas și o să rămâi un zgârcioman. Nu sunt un zgârcioman. Așa, că îți dau. Fii atent aici. Credeam că mai cheamă pentru mașina din spate. Mașini cu Lucipopa începe, ca să terminăm cu intro-ul și pune intro-ul cu Vericu. Ia zi, Vericule, ce-i facem? Vreau ca bijuteria mea să ajungă pe mașini cu Luci Popa. Adu-o la servis să o facem să pară mașină de om realizat. Gata, frățic. Este un motor Puternic rău de tot. destul de... Power VR1 9 TDI, urci cu el pe munte de n-ai treabă. Dar înainte de toate, ai o mașină mai nouă din 2010 și ești din București. Ce poți face cu mașina aia? Păi poți să faci ride sharing. Cum? Uite, Mașini cu Luci Popa are o flotă parteneră cu care poți să faci Uber, Bolt, Splash, Black Cab, cam toate firmele astea de ride sharing. Păi bun, și care ar fi avantajele? De ce să vii la noi și nu în altă parte? Simplu, pentru că ai copii conforme și ecusoane gratis, atestatul gratis, comisiuni din net, nu din brut. Colantul se comisionează conform comisionului standard și ai și promoții în flotă. Așa că dacă vrei să faci asta, sună-l pe Bogdanel la 0784 840 696 sau intră pe www.flotabolt.ro, îți lași numărul de telefon și o să te sune o secretară mișto. Nu uita să spui că vii de la Mașini cu Luci Popa și vă garantez eu că merită toți banii. Aolo, mai strigat? Am Bă, auzit? stai mă puțin că stai clipul meu. Du-te, pleacă-mă de aici. Da? Baftă. Ia fii atent aici. Cea mai bună ofertă din piața auto. Da, avem un Suzuki Vitara. Întoarce camera încolo. Spre tine. Păi cea mai bună ofertă din lumea auto. Din piața auto. Fii atent aici. Din lumea auto? Ce lumea piața auto? Cea mai bună ofertă din piața auto România. Da. O Suzuki Vitara, fără nicio opțiune, 15.800 de euro, cu rabla, cât un Logan full. Pleacă acasă. De ce? Nu poți să spui așa ceva pe un canal YouTube urmărit de atâtea De atâtea... mii de urmăritori. Nu Și poți. acolo avem un Passion, ca să vedem ce are aia plus ce are aia, ce n-are asta, ca să vedem dacă merită diferența sau nu, știi? Ca idee, mașinile sunt tată și fiu. Și mă sună proprietarul acestui Suzuki care a apărut pe Autovantage și mi-a zis așa, vezi că tata vrea să-și ia Vitara, de aia de bază. Și 15.800, bă, bun preț. Și după aia m-am uitat pe lista de dotări. Și nu mi-a venit să cred. Da? Asta este fix mașină de bază, exact cum îmi place mie. Fun fact, Duster un standard și cu astea vin cu același anvelope 215, 60 pe 16. Cu continentale, cu contact 6. crossover vine cu 215, 65, 17. 16. Ah, Aia 16. are 16. Ah. Aia are 17 care are geante de aliaj. Hai să o vedem. Deci vopseaua este Albă. albă. Nimic și am și... Hai să testăm stratul de grosime. Ia, ce? ține tu. O zgârii? Mi-am luat stratul de vopsea. Ți-ai luat de la de vopsit? Da. Vino la asta albastră un pic. Eu vreau să arătăm o chestie. Asta ca să na. Că mașinile sunt mașini. Ai la faruri la asta. Da? Să vezi ce s-a întâmplat la asta. Merge bine, am impresia, odorizanții, de măsura vopseaua, dar asta e un pic cu cânte cu el, că dacă nu știi ce să măsori, Mașina asta stă în soare, deci stă parcată în soare tot timpul. După 3 ani, așa, nu are proprietarul o umbră unde să o țină. Da? Hai să vedem. După 3 ani, cum arată statul de vopsea? 0,15. Da? Și asta Bun. e metalizată. Hai să vedem la asta. Spune tot atât ar trebui dacă vrei poți măsori și la mașina mea. Da. 0,10. Albă. Da, Știi că albă. albă. Da. 0,10, așa Hai e. și la mea. Ai vreun element revopsit? Nimic? Cum mă, nimic? Bă, unde te crezi aici, la car vertical? 0,20. Cam mult. Cam mult, da. 0,20. Bă, n-ai. 0,20. N-ai Hai și nimic. la Mondeo ăsta de al, nu de altceva. Lasă că nu. Uite, asta n-a fost revopsită, că asta are 0,25. 0,20. 0,20. Bun, am lămurit chestia asta. Hai să vedem Suzuki Vitara. Și de ce este cea mai bună ofertă din piața auto. Pentru că, da, ia fii atent aici. Ok, fii atent, diferă grila, vezi? Că n-are grila aia cu crom, așa îți dai seama de ea. Asta este un cool. Dar fii atent. Fază scurtă, fază lungă LED, faruri de ceață, lumini de zi cu LED.
Duster nu are chestia asta. Dar într-adevăr... Nu are. Are fază lungă halogen. Mă rog, e un bec care se poate schimba. Hai, uite, semnalizare LED. Cum faci tu poezia? Semnalizare LED. Fază lungă bec, fază scurtă bec. Semnalizarea tot bec e, da. Tot bec. La toate e așa. Dar nu ai faruri diferite dacă ți iei versiunea de bază. Altă chestie, radarul frontal. Mașina vine la 15.000 de euro cu rabla cu pilot automat. Bă, cu pilot automat. Bă, ce motor are? 1.4 aspirat. turbo. Turbo? La banii ăștia? Mild hybrid 129 de cai, 250 Nm. 3 pistoane sau 4? 4. K14DU. Da. Mild hybrid 48 de volți. Într-adevăr, n-are ornamentele aici pe care le are cealaltă, n-are oglinzile vopsite, n-are mânerele vopsite. Pe alb merge contrastul ăsta pe negru alb merge, cu alb. Da. Și, fun fact, capacele astea au fost cumpărate după. Știi că merg jante de Duster. Pe ea? Aha. Nu știam. Bine, am de vedere că... Bine. Adică s-ar putea, nu știu sigur, dar cred că merg. Să fie alt... Dar oricum, mașina vine cu jantele negre. Tu seama ce contrast mișto era. Fie jante negre, totul negru, așa. Da. Bă, oricum, asta este cel mai bun exemplu de mașină nouă. De mașină nouă de buget. Adică, sincer, nu mi se pare normal să dai foarte mulți bani pe dotările unei mașini care va rămâne entry level, știi? Nouă, garanție, strictul necesar. Aia are climă, senzor parcare și atât, nu trebuie altceva. Aia are privacy glass, da, privacy glass-ul. 200 de lei se rezolvă. Da, și senzorii de parcare, pe care asta, într-adevăr, nu are. Dar surprizele vin la... E un minus asta, la interior. Stopurile, în schimb, sunt LED la asta, dar nu sunt cu bec. Doar semnalizările sunt așa. Și cam asta la exterior. Nu-mi place că nu se vede eșapamentul, de exemplu. Păi și la asta se vede? Nu se vede. Nu se vede. Asta. Se vede. E tot în jos, e aceeași chestie, da? Aia fii atent aici. Nu se vede la aia care are jantele negre, dar amândouă au discuri pe spate. Au punte, știi? Asta e 4x4, asta n-are, asta... Da. Păi aici cu 4x4 nu cred că are punte. Ia bagă-te și uite-te. Păi asta are 4x4. Păi asta cu 4x4 nu are punte, are brațul. Oricum, mașinile astea sunt făcute în Ungaria. Da. O țară care nu are prea multă istorie auto și prea multă tradiție în lumea auto, neavând o mașină a lor. Da, dar ghiși, au infrastructură. Asta dată către vest. Da. Au mare premiu de Formula 1 și cineva a investit în Știi care a fost cea mai tare industrie a Ungariei înainte de a avea turism? Ce? Porno. Da. Asta și au știut ce să facă cu banii. Aici avem barele longitudinale vopsite. Da, aici sunt negre. Și am impresia că, fii atent, e altă antenă. Vezi? E altă antenă și spun și de ce. Păi e altă echipare și la muzică, probabil, știi? Da, și la muzică. Cam atât la exterior. Hai să vedem un pic motorul. Și după aia la interior o să rămânem noi uimiți de dotările pe care le are mașina. Auzi, vrei să facem puțin schimb de ochelari? De ce? Să vezi cum se vede bine ăștia. Păi, dar eu nu văd nimic. Știu cum se vede că mașina e nouă, are 700 de kilometri, n-are nici rodajul făcut. Da, Vitara, Booster, Jet, Suzuki, K14DU, Mild Hybrid-ul, 10 ani garanție. Nu cred așa ceva. 10 ani garanție. Bă, 10 ani garanție. prea tare. Da. 10 ani garanție. Păi e făcut acum o lună. Uite farurile, 15 iunie 2023. Da. Deci tu e nouă. Aprilie, mă. A, 04, mi se vorbește. 04, da. La 15, așa e ora. Da. Da, tu e nouă. Ți-o iei nouă, da. Și încă poți să iei, încă e oferta asta cu rabla, știi? Da. Bun, hai să vedem portbagajul și după aia bancheta în spate și după aia hai să-ți arăt la interior ce dotare are mașina asta, că am rămas prost. Auzi, dar nu vrei produsul ăștia înapoi? Ba, că ai da, buzunare, bagă-ți în buzunar. Lasă aici. În mașină că le luăm după aia. Portbagajul 375 de litri, mă rog, proprietarul și-a pus aici diverse. Coarde de daci. Așa, nu putem să ridicăm asta. Nu știu, nu, fiind mai hybrid n-are roată de rezervă, cred. Cred. Stai mă puțin că ne uităm la asta. Că ar trebui să fie la fel, că portbagajul e la fel. Ia și stai pe ea. E altă podea. Ia aia și stai pe ea. Nu. Haide. Aia, asta? Nu aia mai mică, galbenă. Asta, da. Uite, asta are și o podea falsă, vezi? În plus, care se montează acolo, asta nu are. Știi? Bun, nu mai vorbesc că dacă vrei să-ți iei Duster-ul de 130 de cai cu tracțiune față, e mult mai scumpă decât asta. Dar ok. De 150 de cai? Aia e altceva. Asta câți cai are? 129. Păi, da. Și are 4 cilindri. În banii ăștia, la 15.800, îți iei un Duster de bază cu 100 de cai și GPL. Făcut în România. Făcut în România, da. Hai să vedem și bancheta spate. Bancheta spate e simplă,
este rabatabilă 60-40, ceea ce am impresia că la Duster normal nu este 60-40. Asta odată. ISOFIX-uri și într-adevăr are geamuri manuale pe spate. Dar trebuie să renunțe la ceva dacă vrei să ai prețul ăsta micuț. E o mașină cinstită și sincer nici n-ai nevoie de geamuri electrice pe spate. De adevăr, n-are cotieră. Ia, treci în spate în dreapta și spune dacă ai loc. Mânere avem. Am loc. Cum stai în ea? Uite. Da. Și am loc chiar cu pălăria în cap. Bine, trebuie ridicate Tetierele, da. tetierele. Da, nu cred că au fost folosite prea des. Pac. În 700 de kilometri. Un pic cam tare, Da, un dar pic. nu e rea așa ca profil, știi? Și Iar- că mie mi-a plăcut tot timpul Suzuki, eu având un Fiat. Tu având un Fiat Suzuki. Uite, ăsta Doar pe lasă parte. doar pe partea asta și lumină. Bun, dar acum hai să mergem la bord. Ok, buzunare, ok, n-ai de ce să te plângi, mașina vine cu 4 boxe, 2 în față, 2 în spate, hai să vedem. Și acum vine întrebarea, păi dacă vrei să faci un ride sharing, da, îți iei un Citroen C3 pe la 16.000, asta e 15.800. Îți iei un Logan, ți-l iei pe la 12.000, dar e chel. Ia fi atent. Scaun reglabil pe înălțime. Și în dreapta chiar, Și în dreapta. la pasager. Exact. Și acum hai la interior. Ok, scaunele sunt aceleași de pe versiunea cealaltă, dar ia fi atent aici. Pilot automat adaptiv la 15.000 de euro, da? Telefon Bluetooth Lane Assist la 15.000 de euro, da? Ce mai avem? Frânarea automată, asta le au toate. Clima automată în 15.000 de euro. Mai zici ceva? Da, îmi place. Da. Ok, volanul e de plastic, dar e normal să fie așa la versiunea Asta de e bază. prețul corect al unei astfel de mașini. Computer de bord, bă, da, pilot adaptiv, lane assist și climă în 15.000 de euro. Da, dar uite, ai cheie cu cheie. Dai să o Nu ai arăt, buton start. hai să o arătăm, uite-o. Vezi? Undeva sunt niște un echilibru, un plus, un minus. Păi și ce vrei, pilot automat și climă sau vrei cheie cu... Niciuna, nici alta. Nu-mi trebuie pilotul automat adaptiv, clima îmi trebuie. Eu atât acolo am. Climă, senzor spate și eventual scaune încălzite. Atât. Nu-mi trebuie alte opțiuni. Da. Ei, Și la o versiunea de muzicuță, bază ceva, nu. da. La versiunea de bază nu poți să pui. Așa. Un... Plecăm? Nu, stai puțin, că vreau să arăt întâi asta. Asta este o chestie de care s-au plâns mai mulți la Vitara, căci că se mișcă, dar la asta nu se mai mișcă. Dar geamurile cu taci? Da. Atunci. Căci că se mișcă plasticul, dar la asta nu se mișcă, fii atent. Oricum. La aia, mai veche, cu 3 ani, când dai de geam, se mișcă un pic plasticul ăsta. Asta e făcută un pic mai bine decât Suntem cealaltă. înconjurați de plastic modern Da. și stați liniștiți că în 15 ani toate mașinile vor fi așa. Făcute așa. Nu numai la interior. Da. Pici picol. Veți avea mașini din peturi. Ia, hai să vedem aici. Ce opțiune avem? Stai să spunem. A? Trebuie pornită mașina. Păi, pornește. Că vreau să vedem în computer de bord ce opțiune ai. Ia, sucrez dacă asta pornește fără... Nu pornește fără Nu averaj. pornește. Da. Consum 6-7. Bine, n-are mașina rodajul făcut. Da. Uite câte opțiuni ai pe aici. Da. Accelerații, da. Torque, power. Torque, power. Hai să știi cât apeși pe pedală. Cât apeși, Battery. atât primești. Da. Bateria nu e mare, 0,38 kWh, dar pentru un mild hybrid e suficient. Și aici era un ceas la un moment dat, exact ca la Passat, și au pus Suzuki. Ai mod de noapte și ai ăsta. Da. Lumină. Băi, în limba română. Ce limba română? Consultați manual. Da. Aici nu putem să vedem dacă are limba română. Ia. De ce? Păi nu are tabletă. Vrei să vezi? Dai, bă, drumul că poate scrie. Volume, păi și nu știu dacă poți să-i meniu, da, nu știu dacă poți să schimbi Meniu? limba. Da, cred că e o singură limbă la... Mă rog, Oricum. Și interesant este că are CD player, știi, nu mai sunt multe mașini care cu MP3. Dai pe auto, bam. Ce interesant este ce a ales Suzuki să scoată de pe mașină și ce a ales să pună. Adică să ai faruri LED și faruri de ceață, să ai pilot, să ai Bluetooth, să ai lane assist. Dar vrei să să-mi ai... povestești în mers? Hai să povestim în mers. Da, într-adevăr, n-are cotieră. Aici Dar are în spate- centuri reglabile pe înălțime. Da, surprinzător. Ce vrei să-mi spui pălăria mea în capul tău? Păi ți-o mai pui în cap sau mergem nu. la plimbare?
Nu. Hai să lăsăm pe aici. drum stau fără. Ia, volanul se să trăiți. Ia, se reglează mai mult ca la Lexus ăla de ieri. Da. Să trăiți, reglaj pe înălțime, da? Resetează consum. Doamne Popa, ăsta este prețul corect al unei mașini de genul ăsta de buget. Punct. Iar povestea cealaltă, știi tu, nu e cine cere, e cine dă, este perfect adevărat. Și fii atent ca să dai De la language acolo. language. Nu are. Avea mai sus, după că trecuși pe lângă el. Language. Italian, Turkey, n-are română. N-are? Romanian, e ultima limbă. n-ai, E bă. ultima limbă, uite. Uite ce îmi trimite Ștefan aici. E incredibil. Ce mașină e asta? MG? MG7. Ia uite Dar de și- unde naiba? Sau 6, dar nu știu E de unde. șofer pe platformă și de transport. Ia uite și. Da? Ce tare. Ce tare. Dar nu știu dacă mai există MG. Da, Morris Garages, făcute de chinezi. Hai de cap. Adică toată Anglia e făcută de indieni, de chinezi. Exact. Chiar că. Și mai e Miniu care e făcut de BMW. Da. Așa. Bam, bam. Ok, hai să vedem. Ups, stai. Să trecem iar pe engleză. Nu vrei Alege să mă duci limba. cu ochelarii mei totuși? Nu pot, mă. Păi uite cum se vede prin ei. Rămân fără permis. Așa. Și Sunt bun de acum... condus, de ce zici? Bun, hai să mergem la condus. Așa, poziția, deci se reglează pe înălțime. Și acum, întrebarea de ce am vrut eu foarte mult să filmăm mașina asta este pentru că, după părerea mea, e cea mai bună ofertă din piața auto la ora actuală, în anul 2022. Mergem cu aerul sau cu geamurile? Nu, cu aerul. Bine. Auto 22. Mă lăsăm așa? Da. Bun. Ascunde-i computerul. Bac. Bac. Cine e Bac? Bac. Așa. Ba avem detector de radar. Ce detector? Uite-te în stânga pe bord. Da. Hai Și de cameră. Camera e... 70 mai din aia de am și eu un portbagaj. Să-mi dai și mie una. Dar că trebuie să o dau înapoi. Băi, cu cât devii mai celebru și mai bogat, cu atât devii mai zgârcioman. Da. Nu o să dăm... Recunoscuși? Da. Uite, geamuri electrice. Să-mi comand și mie una. Geamuri reglabile electric. Au cumva din alea și față, spate? Cum adică și față spate? Cu pachet din alea de filmezi, poți filma și cu... Adică spui una în față, una în spate și trage într-un NVR sau DVR. Nu o să mergem tare că mașina n-are rodajul făcut și... Da, o să... Bă, cine v-a spus vouă chestia asta cu rodajul făcut? Mă? Toate motoarele vin rodate din fabrică. Bă, uite, la Porsche nu vin. Care dintre ele? La toate. 1500 de kilometri la Porsche. Eu cred că termenul ăsta de rodaj e un pic Deci fii atent. Eu merg, pentru clienți ca să nu dea în ele de cum le cumpără, să le facă praf fiind de noi. eu merg cu Duster-ul de 3 zile și deja e altceva. Cine? Asta. Cine e altceva? Mașina asta. Ia uite. Ce frumos e. Așa. Eu n-am mers cu mașina aia ta, că n-ai vrut să-mi o dai. Pe ți-o dau. Nu că nu mi se strică duminica. La biserică, să te duci să te pocăiești. Dar uite ce ușor virează, ce ușor merge, ce ok ambreiajul, am și uitat. Și apropo, știi ce greutate are mașina asta? Nu știu. 1200 de kg. 1200, da. Stele? 4? Ups. Ce? Nimic. Da, fii atent. Are airbag la genunchi. Bă, are airbag la genunchi la 15.000 de euro. E cea mai ieftină mașină cu airbag la genunchi de pe piață. Mă, airbag la genunchi, mai zic tu ceva. Câine, Pisica neagră. pisică neagră. Ce să mai zic? Bravo, Bob. Poziția la volan înăltuță, este suvuleț. Bă, scaunele sunt ok, să știi, nu sunt niște scaune rele. Nu sunt nici cele mai bune, sunt un pic Nu tari. sunt nici cele mai bune, dar sunt un pic tari, dar sunt mai ergonomice decât la Duster. Asta pot să o spun. Știi, înainte, Spune ce vrei, eu mă abțin. înainte Suzuki avea, m-am obișnuit cu cutia foarte scurtă de la Duster și acum mi se pare curbele astea le luam cu a treia, la cât de scurte streptele la Duster. E foarte, foarte ușor de condus. Foarte plăcută la condus, foarte ușor la condus. Duce. Și prinde, pentru că are asistarea aia de la Mild Hybrid, prinde viteză fără efort. Da, cum mai al hybrid pe manuală? Da. Cum? Mai există, păi pur și simplu e legată la curea, e pe curea, nu În e... cutia de viteză? Nu, Dar unde? e în afară. Păi și ce îi face? Cum adică ce îi face? Ce Îi dă asist? asistență electrică și o ajută la accelerație. Da, are vreo, nu mai simt de cât are, 14 cai și 50 de Nm. Bă, la manuală? Da, bă, la manual. Băi, sigur? 100%. Sună pe Scrie hybrid pe acordeon. spate. Mă, chiar vă zic și eu că scrie, da. Da. Start stop-ul.
Aș vrea să filmăm împreună un Strong Hybrid din ăla, știi? Un Suzuki Vitara din ăsta Strong Hybrid, dar nu știu dacă se găsește în versiunea de echipare cool. Sincer, n-ai nevoie. Mașina asta să o cumperi basic, așa cum e chiar și fără hibrid. Bine, că te avantajează puțin la impozite, la chestii din astea. Când a apărut Vitara asta în 2015, avea motorul de 1.6 și ți-o luai tot așa, în echiparea de bază, cu 1.6, n-avea baterie, n-avea turbo, n-avea cântărea mai puțin de o tonă, 990 de kg. Da. Și nu te deranjează că n-ai piele pe volan. Și am mai spus-o și mai zic, nu vă mai puneți huse la volan. Nu vă mai puneți huse la volan, nu sunt ok. Da. Cutia e destul de precisă, nu pot să spun că poți să schimbi fulminant de repede cu ea. Da, e precisă, știi? Chiar e. Uite, ia de ea 4. Eu? Da. Merge. Merge, normal că merge. Și uite, destul de silențioasă. Nu știu dacă... O auzim sus pe... Facem traseu invers? Cum am vorbit? Sau schimbăm? Sau să fie mai lung? Da. Hai, dă-i drept. Chiar dacă o să fie mai lung? Păi e un pic mai lung. Eu nu cred, pentru că faci odată drumul ăla. Știi? Da, hai să vedem, că Nu sunt mai faci curios. întoarcerea, știi? Hai să facem, da. Deci vă schimbăm traseul acum, să vă ducem pe niște locuri pe unde n-ați mai fost. Știi? Uite material... Bă, nu cred, nu. Ce? Are material moale pe bord. Hai, bă. Bă, da. Bă, nu mă așteptam, deci nu mă așteptam. Am și uitat că Vitara alea, chiar și în versiunea de bază n-au pus material tare. Ok, material tare aici, material tare aici, material... Da, asta, da. Vezi cu Volkswagen-urile din față. Se mișcă un pic dacă apeși, ai spații de depozitare. Ce e interesant este că m-am obișnuit eu cu Duster-ul, cred, dar mi se par treptele lungi. Acum, după Duster, toate treptele mi se par lungi, știi? Dar uite, la 50 la oră cu a treia n-ai 2000 de ture. Ia uite ce frumos merge, ce frumos virează. Ai un pic de ruliu. Bă, dar e... E bine. Vrei să știi ceva? Eu cred că mașina se conduce un pic mai frumos decât aia cu tracțiune integrală, că e un pic mai ușoară. Cred. Posibil să mi se par. Și o chestie pe care mi-au spus proprietarii, da, este că asta odată consumă mai puțin, că n-are all grip-ul, și consumă mai puțin și e mai confortabilă din cauza anvelopelor de 16 inch care au balonul mai gros. Lățimea e aceeași, tot 215 la amândouă, știi? Dar, Cursa suspensiei mai mare. da. Că și practic anvelopa absorbe mai mult, știi? Tu când mărești janta, limitezi cursa suspensiei, că Da. tu adaugi o bucată de metal. Exact. Asta faci, practic. Uite Cross Turanul de ieri. Tot ăla e. Tot ăla e. Încă merge. Încă merge. Și încă mai merge. Și fii atent aici. Uite, îi dau a treia, ai 1400 la deal. Fii atent, Văd. Ia de ea patra. a patra. Și calcul. Na. A patra în pantă. Dar nu aici, acolo sus îi dai a patra. Da, urcă de urcat. Știi? Adică nu scade din viteză. Nu scade. Și acum cu a treia am 1200 de ture, da? Fii atent. Ce elastic e motorul ăsta. 4 pistoane, domnule Popa. Altă echilibristică. Da. Incredibil. Și acum pe două benzi te pășești pe amândoi fulminant. Da, fără discuție. Nu-i dau plană pentru că nu are rodaj cu mașina, dar... nu vreau să O, vezi cu vopseaua, că l-am mai terminat. Uite-te și tu ce șicană au pus în mijlocul curbei. Nu se poate așa ceva. Păi se vopsește ceva pe aici, uite, vezi? Da. Bine, totuși e de apreciat că au ales să vopsească în weekend. Da, duminica, știi, nu în timpul săptămânii. Dar cred că drumul ăsta e mai circulat în... Nu, Nu? niciun drum nu e mai circulat pe weekend decât în timpul săptămânii în România. Bun, Popa, bun, dă-i a patra în pantă. Asta e că ești cu a doua. Cu a doua. Dintre a doua între a patra. Da, Și trage belea. da. Bun, mașină. E și ușoară, știi, adică ok. Bă, uite ce trage. Da, dar nu sunt în blană. Eu nu sunt în blană acum. Nu-i dau blană. Și nu o turez. Fluieră un pic oglinzile la vitezat. Un pic, da. Dar uite Da? și tu. Mă așteptam să... Uite, vezi, chiar are treptele lungi, pentru că ai peste 100 la 2000 de ture. Chiar e... O avantajează la consum. Da, chiar că. Asta e o mașină cu care dacă mergi încet și mergi bine, știi, te răspătește cu un consum bun. Ok.
poți să-i zici, bă, Duster e mai spațios. Poți să-i spui că Duster în e mai... față nu. Nu? Mie nu mi se pare. Poziția e mai... Nici mie, că eu am mers cu Duster-ul și... Poziția e mult mai bună în mașina asta, nu stai cocoțat. Nu stai aruncat peste bord așa. Poate în spate să fie puțin mai mult, mai puțin loc în asta și portbagajul o idee mai portbagajul, da. Dar nu ai poziția de te dă senzația că zbori peste bord. Ia să vedem. Set. Așa. Uite ce frumos merge la drum lung. Pe pilot. Pe pilot. Dar merge și fără pilot, merge ok la drum lung. Deschidem șasisări. Să vedem Nu, că dacă trebuie să-mi dau centura jos. Ia, fii. Uite, apropo, fun fact. Suntem la pilot pe 110, da? Nu s-a dezactivat pilotul când am schimbat viteza. Ești nebun? Da. Nu s-a dezactivat pilotul. Altă chestie. Da? Da, s-a dezactivat. Dacă îți dai centura jos, s-a dezactivat. Ca să nu sari din ea. Sau ceva de genul. Hai totuși încearcă. Mă descurc eu pe linia asta dreaptă cu ea din dreapta. Ții de volan. Exact, să oprește ea până mai în față. Tragi frâna de mână și... Bă, lasă mai încep popa. Nu-i văd de ce. De... Uite ce bine stă. Păi văd că stă bine, dar nu, totuși nu trebuie să... E o mașină nouă. Păi da. Eu merg la 2000 de ture. În toate curbele. Da. Deci, crede-mă, e clar mai puțin obositoare decât un Duster. De ce? Te simți cumva obosit după weekendul ăsta? Nu. El îți cam trozneai gâtul, așa, spatele un pic. De seama cum se auzea acum cu microfonul la cap? Zice lumea că a murit Luci Popa. Doamne ferește. Doamne ferești, Doamne ferești. Nu mai e nicio mașină măcar să-mi lași și mie, așa mă să ai Toyota aia, mă. Făceam ceva cu ea. Da. Că asta e mai strânsă curba asta. Da. Și acum a ieșit testul, un moment. Deci uite și stai puțin, stai cu pic, o las la 90. O las la 90, da? Așa. 1800 de ture. 1750 de ture la 90, da? Cu a 6-a, ia. Trage, da. Bă, nu că trage. 200. Se duce. Da? 110 pe 6. Și îmi place că ți arată acolo cât încarcă bateria. Asta la drum lung au reparat drumul ăsta, că înainte era... Este ok, e semi-reparat, e cum e pe aici. Are ștergător pe spate. Fun fact, proprietarul a cumpărat-o doar pentru că avea LED-uri fază scurtă și fază lungă. Dar nu știu, mai e o mașină care să aibă LED-uri fază scurtă, fază lungă la 15.800 curala? Mai e pe pământul ăsta? Poate mai e Suzuki-ul Swift care să-ți oferă asta. Asta are reflector. Suzuki-ul ăsta, Swift-ul are lupo, știi? Bă, și aceea merge bine, adică nu... Bă, uite, câte grade stă afară? Bine, nu e dimineață. 23. Dar avantajul mașinii de culoare deschis. Da. Mașinile de culoare deschisă sunt sfinte în sezonul cald în România. Pentru clima din România, oricât de mult ne-ar plăcea metalizatele, negre, blămaren și Mamă, așa ce mă mai... speriai. De ce? Că frână mașina singură, am uitat că e adaptiv. Ah. Nu cred așa ceva. E frână care are un vehicul lent în față. Oricât de mult ne-ar plăcea culorile metalizate închise, în România ai 80, mari, 1500, 80 la 1500. ai dezavantajele Uite de și tu. temperaturilor. Uite de și tu. 80 la 1500 de ture și se dusă de n-are Pe mine m-a zăpăcit Touareg-ul negru. Știam că o să am probleme cu el vara, dar e useless. Eu am avut Spring cu tapiserie de piele și culoare neagră. Culoare închisă, știi? Spring negru nu există, nu? Nu. Aia mai lipsă. Spring negru. Da. Vezi că în curba asta aici, Da? las-o mai încet, că se întâmplă, că s-au întâmplat de vreo 2 ori accidente. De ce? Apa aduce nisipul ăsta de pe margine, și pe carosabil. da, pe interior. Exact, și ți-l aduce exact în zona în care nu-l vezi. Deci vreau să spun că pe curbe mașina asta e un deliciu, o plăcere. Chiar e. Nu știu, e așa de ușoară, așa de... Oricum nu-ți dă senzația de mașină ieftină. Nu. Bă, Când mergi cu ea. 15.000 de euro 800. 15.000 Bravo Suzuki, ce să mai spun. Dar Jimny cât mai e chiar? E mai scump, 19-20 de mii. Auto-utilitar. Știi că i-au luat bancheta spate ca să o facă auto-utilitară ca să nu se încadreze la normele de emisii, știi? Foarte bine. Dar Jimny-ul e Dumnezeu pe pământ. Știu. Eu dacă aș avea bani de garaj de 3 mașini, mi-aș lua Jimny, GT86 și Mazda MX-5. Astea ar fi mașinile mele. Sincer, Și un Spring. și eu mi-aș lua Jimny. Adică mi se pare o mașină
nișă, cum Da. nu mai face decât Mercedes G-clasă. Pe aici, nu? Pe aici. Uite și tu ce frumos schimbă. Deci că e automat. Asta, și asta fără rev matching, știi? Uite, de aici începeam eu traseul meu când veneam cu BMW-ul. Deci nu-ți trebuie mai mult de 3000 de ture cu asta. Uite cum urcă. Cu jumătate de pedal. 4 cilindri, îți mai spun o dată. Lasă-mă, îți aduc Ascult. mașină cu 10 cilindri. Care Ei, vorba vine 10 cilindri. Nu, chestia este că o mașină cu un motor cu 4 cilindri, chiar dacă e o capacitate mică, are alt mers, cuplu este altfel livrat. Da, da, da. Funcționarea lui e mult mai plăcută decât un 3 cilindri. Și hai să spun o chestie. Când ai o mașină mild hybrid grea, nu prea simți aportul. Dar când ai o mașină mild hybrid ușoară, știi? Uite și tu. Da. Drumul ăsta e prost. Dar nu prea transmite sunete. Sunt roțile destul de umflate. Da. Dar uite, exact, asta e pe un carosabil din ăsta de România. E foarte ok, să știi. Mm. E. E clar mai bine antifonată ca Duster-ul. Că ăla e principalul rival al mașinii astea, știi? Cam Nu, asta. Duster nu are rival. Nu are rival? Nu. Asta e o alegere înțeleaptă. Lasă Deci- mai încet că intrăm în localitate. Hai să facem și un pic de rev match. Baza e că treptele luni de apropiate trebuie să fii foarte atent cu rev match-ul. Gata. Mamă, nu s-a simțit nimic, ia. Nimic. Acum Bă, s-a lasă mai începă. Cam gata. Codorizantul, lasă-o mai început. E, Ți-l pun la tomberon acum. da. Deci, crede-mă, nu știu cum au reușit să o facă. Într-o țară Europeană. europeană, unde nivelul de trai e ceva mai crescut decât la noi, salariile ceva mai mari, au ei un premier mai bizar, mai criticat, mai care a fost huiduit, domne, va duce țara în ruină că n-a băgat. Băi, e bun traseul ăsta. Pentru n-ai- că nu mai faci ăla de 2 ori, știi? Nu mai Știu. faci, știi, faci o singură dată. Foarte interesant că nu s-a întâmplat nimic în Ungaria. Și au avut combustibil mai ieftin și așa mai departe. Da. Dar de ce mergi atât de repede? Pentru că nu simți viteza în ea. Lasă-o mai încet. Hai. Fii atent. O să ți pare că stăm pe loc. Nu mi se pare că suntem pe loc. Urmează o coborâre aici. Deci, uite. 50, 60, hai. 60, da? Cu a 4. 60 cu a 4. Să-ți dăm mai... Dă pe mai multe grade, că Pe s-a mai făcut multe prea grade, frigă. da. Ia. Așa e, vorba ta că e mașină deschisă la culoare, nu absorbe căldura. Dacă nu absorbe căldura, n-are ce să compenseze. €15.800 de euro. E un Logan bine dotat. Și Loganul bine dotat la 15.000. Ce e asta? Capră, ce să fie? Ce să fie cap în mijlocul drumului? România. N-are farul full LED, n-are lane assist. Da? Climă are și Logan. Loganul, nu Duster-ul, da? Și da, Bă, Loganul Loganul de cât are climă chiar? de pe generația trecută are. De prima dată când s-a pus climă pe Logan a fost Logan 10 ani, în 2014. Aha. Și după aia au pus-o și pe facelift și uite așa. Am înțeles. Da. Nu știu. Eu am uitat cât de mișto se conduce Vitara, mai ales la drum lung. Și ca idee, dacă nu știți ce să vă luați între mild hybrid și strong hybrid, Luați-vă fără hibrid. păi nu poți, Nu mai există deloc? nu mai există deloc. Păi dacă asta e cea mai ieftină și e hibridă, mild hybrid, mild, da? Asta e mult mai plăcută la condus, ce-i drept n-are automat. Deci dacă vreți automat merge strong hybrid. Dar asta, dacă vă place să conduceți o manuală, e o manuală precisă, mașina trage, are zvâc, pe când aia, da, e automată, da, consumă mai puțin, da, are bateria mai mare, dar în exploatare e mai lentă și nu se simte așa de vânjoasă. Are motorul 1.5 aspirat, știi? Se turează un pic mai greu. Asta dacă nu știți pe care să o luați. Materiale mult bun, adevăr, știi? Asta, de adevăr, față de 2020, e mai bine făcută pe parte de plastice.
Adică și ungurii, să zicem, au învățat din greșeli. Aia 2020, de adevăr, se mișcă geamul când îl urci. La asta nu. Și pe spate ai manuale, te doare undeva. Și mie îmi plac mașinile astea de bază, pentru că Asta sunt esența. Aici îți dai da. seama de ce poate un producător, nu la top. Da, La echiparea de bază, ce ți oferă în cei mai în entry level-ul. entry level. Aici îți dai seama, știi, când nu ai dotări și alte chestii care să-ți iau ochii, briz-brizuri, îți dai seama producătorul cât a tăiat costurile și cât de mult, știi? Că n-ai cum să... Exact. Bă, dar uite cât de precisă e cutia, deci efectiv am uitat-o. Merg cu Duster-ul ăla, aici nu pot să spun că are o cutie rea, știi? Adică nu e catastrofă. Băi, și tu în frâne, dai în frâne. Hai de capul meu. Bun, deci de aici începe partea de traseu care o cunoașteți. Da. Popa a uitat de ea. Dar a văzut și că nu se simți. Păi nu se simți, nu. Am uitat, efectiv, am uitat că... De aici începe partea de traseu pe care o știm. Am avut o altfel de buclă pe care o vom face de acum înainte pe toate filmările. Sau pe majoritatea dintre ele. Nu, deci asta e mașina asta e atât de ușor de condus la o viteză ok, da, nu e obositoare, nu e zgomotoasă, da, nu consumă mult, ceva se întâmplă. De ce o fi așa de relaxantă? Bă, și precizia cu Tiffany, mamă, are o timonerie perfectă. Sau mă rog, aproape perfectă. Bă, îmi place la tine că ești totuși un șofer care merge constant. La fel și nu ții cont de localitate sau în afara localității. Mergi cu aceeași viteză peste tot. Lasă-o dracu, mai încet, nu vezi că sunt oameni pe stradă. Chiar uit la oameni harnici. Oameni harnici. Doamne harnici. Păi da, nu poți, că dacă mergi cu 50 se pare că stai pe loc în mașina asta. Nu cu 50, dar nici cu viteza de mers în afara localității. Uite Seat roșu ca alta, văzut? Da, ce dor mie de el. Nu-i de tine, nu. Da. Uite-l pe Dănuț în față cu BMW-ul. Uite încă una. Asta Da. e dotată, a? Da, jante aliat 17 Passion, ceva. Eu zisei să schimbăm ochelarii. De ce? În față nu e Dănuț. E bănuț. Exact. E bănuț. Aia nu văzut. Am ochelarii murdari. I-ai pe ăștia de nu vezi prin ei. Da. Deci dai 1500 de euro pe fiecare an de garanție. Bă, știi ce este trist în România? Ah. Tu și colegii tăi mari jurnaliști auto ar trebui să faceți niște demersuri, niște articole care să le mai citească și guvernanții. Pentru că România nu are o politică de înnoire a parcului auto pentru persoanele fizice. Cum, Rabla nu e pentru persoane fizice? Este și nu este. Nu e de multe ori accesibilă. E mult mai accesibil pentru persoane juridice. Plus sisteme de astea de leasing, cum se numesc? Operațional. Exact. Adică o persoană fizică e dificil și costisitor să-și ia o mașină nouă într-un sistem din ăsta de rate. Dobânda este mare, ajungi, degeaba ți-o dă producătorul la un preț bun, tu o vei plăti la un preț mare. Și noi nu putem înnoi parcul auto decât, bine, mai există o altă metodă în care se poate înnoi parcul auto. Mamă, văzut și? Da, văzut. Să loc punga. Creșterea nivelului de trai, creșterea nivelului de câștiguri. Pentru că nimeni nu merge cu niște rable de mașini că vrea. Merge cu niște rable pentru că atât își permite financiar. Păi da. Și, din nou, secretul nu este să ne luăm toți mașini noi odată. Da. Secretul este să ne luăm toți mașini mai noi, mai recente, da. în ciclul lor de viață. Și aici statul o greșește, adică subvenționează prin programul Rabla mașinile noi, dar între cele vechi sau foarte vechi și cele noi nu face nimic, că de fapt acolo este secretul, pentru că o mașină în ciclul ei de viață, care are, să zicem, peste 5 ani, între 5 și 12-14 ani, aia este o mașină care îți produce mult și ție stat. De ce? Mașina aia mai necesită anvelope, da. frâne, Orice piesă. care tu cumperi pe TVA. Exact, trec prin instrumentele de control ale statului, prin finanțe și contribuie TVA-ul la orice. Așa o mașină nouă s-a vândut odată, la revedere. Hai să spun o chestie. Proprietarul, da, a avut înainte și încă o are Skoda Fabia. Da? Aia de ieri. Nu, de după. Ah.
luată de 9. Bun. A ținut-o 15-16 ani. Să oprește aici pe dreapta. De ce? Ca să cobor, să iei niște cola. Bogdane, dacă tai bucata asta, nu mai vorbești cu mine niciodată. Păi unde, mă? Uite aici, oprește. Opresc, dar Te duci se la poate cu magazin. cardul. În magazin, cum să se plătească cu cardul? Lasă că Dă-ți microfonul în jos, centrul să nu- Craiovei. Să nu le iei cu tine. Aici se la Bucovăț, aici merge cu cardul. Lasă să meargă, stau și eu în aer condiționat, lasă microfonul și du-te și ia niște cola. Bine. Cardul tău ăla de om bogat. Mi-am pus bani pe card ieri. Eram sigur că luam doar 2 doze. Păi, dar se încălzesc, mă, ele de luat tu ieri s-au încălzit. Le-ai băut la tine acasă, nu? Nu, Sau sunt unde? încă în frigider. Acasă. Acasă. Eu le-am cumpărat de tine la filmări și tu le-ai dus acasă. Lasă că le iau data Ești un viitoare. om practic, Le popa. iau data Da, viitoare. da. Că la mine n-are cine să le dea. Of. Dacă eu plec la București. Bă, ce frumos pleacă de pe acolo. Ia uite Duster-ul. Și la de poliție. Scot fum ca Loganul de mai. Eu m-am prins... Stai că n-am lavadiera. Eu m-am prins târziu de la ce vine Loganul de mai. De la... Mă prind de la ce să vină. Mai, mă, MEAI. Da. Scot fum ca Loganul de mai. Ministerul Afacerilor Interne. Vezi, e cu afaceri. Da. Este o terminologie interesantă. Afacerilor. Afacerilor, exact. Ce afaceri poți Ce să faci afaceri? tu când tu ești, de fapt, păzitorul cetățenilor? Da. Oprește la umbră aici. Oprește la umbră. Da. Așa, nu mă ține în soare. Nu Tot te timpul țin ca să câștigi confort în trafic, dacă ai un autobuz lângă tine sau dacă e lângă o clădire și un pic mai departe, stai la umbră. Dar tu opriști camera? Merge, mă, camera. În continuu? De. Și dă Bogdan pe repede înainte bucata aia până vii tu cu 2 doze de om sărac ce ești. Dar se încălzeau, mă. Mie nu-mi place cola caldă. Popa, eu pe asta o beau o dată. O dată. Păi o dată, da. Dar data, dacă vrei să mai bei altă colă, după aia se Bă, tu am încălzește. impresia că ai făcut niște cursuri, ai citit pe YouTube, la unul dintre YouTuberii ăștia mai celebri ca tine. Michael Jordan Peterson. Păi exact. Cheltuielile astea de zi cu zi, dacă le diminuezi la maxim, gen nu țigări, nu mâncare, nu băutură, strângi bani. Aia nu e chiar așa, că eu chiar în București e scump, eu chiar cheltui fără să vreau. Poți să te muți oricând la țară. Hai să ne mutăm amândoi în comuna Ciugud. De ce Județul Ciugud? Pentru că suntem în centrul țării. E cea mai mișto comună din România. Da? Dar Au, nu au stații de autobuz ca în Dubai. Da. Trece în nodul, autostrăzile sunt la 5 km. toate. Nodul. Deci oriunde ne poate veni oricine la filmări acolo, de oriunde. Mă înțelegi? Și noi putem pleca oriunde de acolo. Eu mă gândesc pe într-un viitor așa să las în urmă satul cu blocuri care începe dincolo de acest pod. Păi da, tu stai în Craiova? Da, la mine e Craiova. Aia e Craiova, da. Nu prea pare, dar e Craiova. Scuze-mă. Nu prea pare, dar este. Se spune în telefonul. Uite, un telefon mic are loc și cred că are și unul mai mare, dacă te chinuim puțin. Îmi dai seama, în 2015 nu existau telefoane mari când a apărut mașina asta. E chiar și așa. O cutieră îi pui dacă e... Nu. E cea mai bună ofertă din piața auto la ora actuală. Cea mai bună ofertă din piața auto la ora actuală. Apropo, iar pentru alte piețe, Eu n-am mai condus mașină care să aibă volan de plastic și pilot adaptiv. pentru alte piețe au mai multe motorizări oare? Nu. Nici pentru Mild Hybrid și Strong Hybrid. 1.4 Mild, 1.5 Strong. nimic altceva? Nimic altceva. Na. Mai exista 1.6 aspirat. Dacă se mai vindea 1.6 aspirat, la mașina era 14.000 de euro. Ce 14.000? Foai de Era 12-13.000 de euro. 120 de cai, dar Uniunea Europeană, Știu. Uniunea 1.0 turbo în 2 pistoane în curând. Știi? Ia-ți-l pe ăsta. Bagă la gaz, bagă la gaz. E 46 pe gaz. Știi că la 1.0 booster jetul ăla au renunțat destul de repede, știi? Și era făcuse Franchi un clip în 2020-2021. Ce mașină nouă să nu-ți cumperi? Și a zis Vitara 1.0 booster jet în 2020, în condițiile în care mașina nu se mai vindea de 2 ani. Da, stai, mi-aduc aminte că a fost un pic blamat. Da. Bine, oricum este unul dintre youtuberii care a dat jos clipuri. Da. Zi. Ăla cu Opel-ul chiar a fost dur. Mamă, ăla eu trebuia să-l înregistrez și să-l pun eu pe canalul meu. Bă, da, nu știu, mă. Bă, merge bine mașina asta, n-ai ce să-i Merge ceri. bine, da. Bă, deci merge mai bine ca Duster de 150 de cai, parcă trage, are zvâc mai mult. Auzi? Cuple cam Vrei să facem ceva off-camera? Ce? Hai să facem o liniuță. Bate asta. Zic că bate asta, îți garantez, pentru că are treptele scurte. Dacă pleci cu a doua, nu pleacă tare, dacă pleci cu a întâia, trebuie să schimbi multe trepte. Îi dai a 5-a până la 100. Îi dai a 4-a, cred. Nu prinde suda cu a 3-a. Nu prinde suta cu a treia? Nu.
Păi era o mașină care prindea 110 cu a doua, ți-aduce aminte? Da. Păi ălea mașini, tată. O să fac, dar cred că nu prinde 100 cu a treia, cred. Odată ce m-aș duce cu asta până la București. Apropo, ce n-am zis? Volanul este subțire, cum trebuie, decupaje, ergonomia postului de conducere. Și a pasagerului din dreapta. Da, foarte bune, pe când la Duster scaunul stă așa și eu stau cu genunchii în sus. Și Bă, volanul mie stă... hai că la volan te acomodezi. acomodezi, în da. dreapta, în el stai să mară ăsta ca în bucătărie pe tamburet. Da. Apropo, când frânezi ai discuri. Da? Fuzetele nu ruginite. Capetele de planetară la fel. Da. Ruginite de noi, nu? Dar știi că există o explicație tehnică Pentru ce? pentru procesul ăla. De oxidare? E o explicație tehnică pe un grup de Da, mă, talibani. da, am zis-o și eu. Eu am zis-o și eu, pur și simplu. Un lucru care nu e normal totuși în 2023. Indiferent de explicația lui tehnică. Ce să? Schimbă fișierul de filmare, camera. 70 mai. Chiar sunt curios dacă camera asta înregistrează pe loc. Pentru că doar dacă ai un modul care se conectează la baterie, care are un mod din ăla de detectare Știu. chestii. Așa. Ei strike de la manele. Adică băgai marșarier ca la Duster. Și asta amândouă au inel. Așa, gata. Asta a fost odorizantele. Avem giveaway-uri cu mașini, trebuie doar să fiți abonați la canalul ăsta. Abonați-vă și la Mihai, da? Pentru că fără el viața e pustiu. Eu nu vă dau nimic la 100.000 de abonați, că nu am ce. Așa. Ce părere aveți voi despre cea mai bună ofertă din piața auto din ziua de astăzi? 15.800 mașină, mild hybrid, 130 de cai. Consumul, popa. Aoleu, da. Cât crezi? 6,5. Eu zic 7 jumate. 6 jumate. Băi, ești nebun. Incredibil. Și cât a stat pornită? Și cât a stat pornită, da. Îți dai seama, cred că era 5,9 sau 6 Dacă mergeai lin de tot, era așa 5 și un pic, 5 jumate. Bine de tot. Ne vedem cu bine Fii în noi atent. și noi episoade. Fii atent, era range-ul 533. Și acum 518. 518, da. Și făcurăm 35 de kilometri. E mai lung traseul ăsta, de celălalt avea 23. Da. Gata, ne vedem cu bine, sănătate! Ne vedem cu bine. Ne auzim în comentarii. Vă pupem. Vă pup. Bla bla bla. Mașini cu Luci Popa se încheie. Like.